Băieți, bună ziua, ne aflăm la un alt obiect. Mi-ești vorba de 160 de metri pătrați, căsuți în două nivele. Piste tot, am executat aici apă, canalizare, inclusiv podică caldă. Băieți, azi a terminat lucrarea. Haideți să vă arătăm vouă cum a ieșit lucrarea. Haidem înăuntru să vedem. Așa. Odată ce intrăm, piste tot, unde vă uitați, este doar podică caldă. Ia uitați, băieți, cât de frumos s-au făcut aici podele calde. Avem montat pe la geam pasul la 5 cm ca să înlăturăm pierderile de căldură care sunt în mod normal la geam. Banda perimetrală pe tot locul este montată, frumușel. Aici s-a utilizat 1 km 600 de țavă. Aici este colectorul, primul mai exact, se vede bine, la podele calde. Uitați, băieți, cât de bine este aranjat, frumușel. Mă dau chiar și pe scări să vă arăt. Așa, frumușel. Ia uitați-vă. Nota 10. Arată rog să vadă oamenii că l-a dat la proba de presiune. Avem conectările de tur-retur. Partea de sus avem debitmetrele, partea de jos avem returul. O țavă PXC, o țavă foarte bună, care o avem de foarte mult timp în vânzare. Aici avem, trebuie să fie în mod normal colectorul la apă rece și recirculare și la apă caldă. Ia uitați-vă, băieți, ce de frumos aici se privește. O lucrare făcută corect. Băieți, au muncit aici circa la o săptămână jumate. S-au muncit aici doar ca să fie tot ok. O tras niște trasee suplimentari pentru condiționare. Ia uitați-vă, se vede bine. Aici o să fie un aparat de aer condiționat. Ce interesați la fel de un sistem de încălzire bine făcut, bine calculat, la un preț bun, aveți numărul meu mai jos, mă apelați.